Bună ziua! Salut, salut. Da, am crezut că sunt colegii mei care fac intrarea, dar nu erau aici. Uh, Sper să ne auzim bine. Am să fac și un share al ecranului meu. Da, Acum se vede platforma. mai puțin. Da, se vede. Excelent. Bun. Ok. Există și o prezentare sau... Am și o prezentare. Am vrut să fie mai mult aplicativă pentru că de regulă Ba, da, la. ok. Nu voiam să știu dacă la sfârșit le dăm colegilor vreun document. Da, putem avea o prezentare de ordin general al TRMN și am să trec puțin prin el, cum arată, în română și în engleză, pentru că să-și facă o impresie despre ceea ce oferă platforma. Numai că, de regulă, dacă privești un material, ele spun un 5% din ceea ce are ca și capabilitate. Și atunci încercăm să mergem pe o analiză sectorială și apoi pe o analiză punctuală. Foarte multe persoane vor spune, dar cred că lucrul ăsta mi-ar conveni să-l văd în compania mea, sau nu? Știi foarte bine că asta ne-a convins și pe noi. Și Da, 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 da. discuția pe care am avut-o nu era chiar un mediu favorabil atunci. Dar mi-a captat atenția. Am lăsat toate celelalte lucruri care erau de foarte, foarte importante, dar le-am lăsat că mi-a captat atenția foarte tare și chiar ce am reușit. Iar acum suntem în lucru puternic cu Da, platforma. da. Cred că două lucruri îmi vin în minte acum, sau trei chiar. Activitate la nivel european, pentru că văd efervescență românească. Doi, economie românească și cum putem să aducem echilibru. Și trei, oameni. Oameni ce înseamnă networking. Și am participat la un networking acum 2 zile. S-a încercat un record mondial vis-a-vis de un speed networking. Iar în cadrul activității respective spuneam, networking începe undeva înainte de a finaliza contractul sau înainte de a da mâna. Cumva e bine să știi puțin înainte societatea sau compania. Și de regulă Da. când te duci într-un meeting, îți dorești să știi persoana din fața ta, compania, ca să știi exact care sunt așteptările. Da, s-a făcut ora 14. Putem să spunem și bună ziua în mod oficial colegilor care sunt prezenți. Uh, Bună ziua și De cât timp ai, Adrian, nevoie? Noi am programat, cum ai văzut, 45 de minute pentru ambele prezentări și 30 de minute pentru sesiunea de întrebări și răspunsuri. Uh, Cât timp crezi în cât timp poți structura? Eu știu că tu poți vorbi ore întregi, nu? Iar platforma îți și permite și este și furăcioasă de timp, așa, când intri, te pasionează. Eu îți mărturisesc că am un mare, mare noroc cu Claude acum, care epuizează tokenii și mă trimite acasă. Adică ce mai vii peste 5 ore să lucrezi și zic este fantastic, că uite, pot și eu să mă culc. Că e o combinație, am făcut niște combinații care sunt extraordinar de... Îmi sunt mie utile și este ca un drog, așa, nu te poți lăsa de... Când ai început ceva și vezi automatizare și vezi că lucrurile funcționează, se așează. Interesant. Deci cât din cele 45 de minute, că și cei de la Exim Banca Românească au o prezentare, am zis că o să o fac în partea a doua. Undeva 20, ne încadrăm în 25 de minute? Sigur, absolut. 30, Perfect. da? Așteptam sugestia ta și mă pliez perfect. Ok. Perfect. Propun să mai stăm un pic, văd că suntem încă puțin. Îmi cer scuze, dar asta se întâmplă. Este ultima zi de bună ziua, doamna Vulpeș. Bună ziua! Vreți să încercăm să punem prezentarea, să facem o probă? E clasicul instrument, Zoom-ul clasic. Mă auziți? Da, Da, uh, da. Da, vreți să încercăm să punem prezentarea? Nu, e cazul când va veni momentul, da?
Aici, apropo de ordinea în care participăm, dacă doamna Vulpeș dorește să ia cuvântul, cu mare drag pot să fiu cea de-a doua persoană care discută, pentru că, în definitiv, va fi o abordare, să spunem, macro, da, de ceea ce se întâmplă la nivel economic, iar Termene este o platformă care sprijină orice inițiativă din orice direcție vine, fie că vine din mediul antreprenorial, fie vine din banca, din partea unor bănci, cum este Exim Bank, adică practic mă pot lia foarte ușor și dacă doamna Corina agrează, cu mare drag. Adrian, se cheamă Exim Banca Românească. Te rog Exact. frumos. Am Exact. fost eu tras de urechi, dar așa cum copiii mă trag pe mine de urechi că nu reușesc să mă adaptez, am rămas pe denumirea veche, dar îmi fac mea culpa. Acum am și spus că voi, voi spune în direct că este Exim Banca Românească. Bună Sincer ziua, să fiu, mulțumim, mulțumim mult pentru precizare. da, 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 trebuie să vă bucurați de ce. Eu știind de Exim Bank, pentru mine era banca românească default, era ca un brand sau este un brand, așa că dacă dumneavoastră ați spus și banca românească, aduceți un plus de valoare pe care eu îl știam deja și mă bucur pentru Abia noi. am așteptat să ridici mingea la fileu sau să mi ridice cineva ca să pot să intervin cu remarca asta pe care am vrut să o. Bun, văd că suntem 20, vor mai intra. Colegii mei au mai dat un reminder către lista de înscriși. Propun să este și 4 la și 5 minute să începem. Eu mă gândisem că vom începe cu termene, nu m-am gândit să dăm prioritate doamnelor, dar m-am gândit să începem cu termene și să terminăm după 25 de minute, să începem cu această prezentare a Exim. Putem să o facem și invers, n-am nicio problemă. Cum doriți, doamna Vulpeș? Eu, la fel ca și dumneavoastră, domnul Pădure, stick to the agenda. Practic, așa au fost informați participanții, stăm pe agenda. Mulțumesc mult de tot pentru ofertă, sunt onorată, dar deja avem agenda trimisă către toată lumea și părerea mea să o respectăm. Mulțumesc! Perfect. Atunci eu cred că putem începe. Am lăsat cele 5 minute care nu sunt deloc academice din sfertul acela care este în general, nu în general, este înaintea perioadei, nu așa cum numim noi după perioadă, cum vin studenții și spun, domnule, sunt în sfertul academic. Ești în jumătatea academică deja și mai mult neacademic. Da, bună ziua, mulțumesc că ați dat curs invitației noastre la acest seminar online. Numele meu este Ștefan Pădure pentru colegii care nu mă cunosc. Sunt președintele, aș spune acum, al patronatului antreprenorilor pentru promovarea alimentului românesc. De ce am avut o ezitare? Pentru că sunt foarte obișnuit cu Asociația pentru promovarea alimentului românesc, APAR, dar și patronatul se cheamă tot APAR. Noi, după cum bine știți, colegii mei din organizație sunt acum, noi trecem un proces de mutare din asociație în patronat, pentru că discuțiile au fost la nivelul decidenților publici că ONG-urile trebuie să rămână pentru alt gen de activități, iar firmele să fie reprezentate de patronate. Și atunci noi fiind, reprezentând peste 160 de firme din România, ne-am constituit în patronat și acum suntem în momentul în care facem mutarea. Totodată cu această schimbare în zona de patronat și o revenire, să spunem, a mea în zona românească, nemai fiind atât de implicat în zona Bruxellesului, am hotărât împreună cu colegii din Consiliul Director să dăm o atenție mai mare relațiilor între companiile din cadrul patronatului. Inclusiv zilele trecute am deschis un grup prin care ei să poată face business-uri împreună, să discute, să spună probleme, de ce nu investiții, pentru că sectorul nostru este un sector foarte ofertant, în care mulți producători au și magazine și atunci se pot regăsi foarte bine în această ipostază. Mai mult decât atât, în viitor vom relua probabil o negociere colectivă pentru energie electrică, gaze naturale, inputuri care nu fac diferența practic, dar ajută fiecare dintre producătorii noștri să poată să aibă un câștig. Deci vom pune baza, așa cum este și în afară,
pe activități economice, pe ceea ce câștigă un membru al asociației, al patronatului, al organizației, și eu văd și din perspectiva inversă ce pierde dacă pleacă de la noi, pentru că oferta organizațiilor în momentul de față este una mai mult bazată pe reprezentare, pe a duce vorbele către decidentul public. Sigur, pe lângă acest lucru trebuie să vii și cu ceva economic, fiind un patronat putem face acest lucru. Și am considerat că este util să începem și o serie de seminarii de pregătire. Acesta debutează seria seminariilor. Următorul seminar va fi împreună cu ANSVSA-ul și cu VAMA, în care vom discuta despre relația China, o relație în care deja începem să construim, după ce politic s-a deschis, o să începem și o diplomație comercială. Vor urma diverse seminarii pentru a discuta cum ajungem pe anumite piețe cu experți din piețele respective, astfel încât să adaptăm produsul pieței. Și de ce nu vom încheia, am început deja cu Romexpo să încheiem parteneriate cu diverse entități care ne pot ajuta, cum ar fi Romexpo, cum ar fi cei de la Nielsen MRRB, instrumente pe care le folosesc tot colegii noștri și ca membru al asociației să poți să ai beneficii. Cu siguranță și Exim va avea, Banca Românească va avea un tratament preferențial pentru membrii APAR, ales că sectorul, probabil, acum știm noi că este un sector cu o importanță deosebită în România, dar va fi probabil în viitor și recunoscut de statul român că agricultura și industria alimentară vor intra într-o zonă de protecție cumva națională, ținând cont de specificul nostru național în această direcție și de alimentul ca și idee că reprezintă o resursă și o vedeți că este tranzacționată în momentul de față și îți dă o importanță și te pune la masa discuțiilor dacă ai acest lucru. Nu prea poți să mănânci euro, dolari, petrol, așa că mâncarea este o resursă care te pune la masa bogaților. Nu o să mai discut, nu o să mai vorbesc foarte mult pentru că încercăm să intrăm în problemă scurt. De ce am ales termene? Pentru că în experiența noastră de acum ne-a oferit foarte mult suport în ceea ce facem în mutarea către patronat. În analiza firmei, în analiza membrilor noștri și o să vedeți în următoarea perioadă, pe anul 2025, câteva raportări și vă veți putea poziționa în categorie, în zona pe care dumneavoastră sunteți. Vom face niște analize pe care le vom discuta și mai departe și aceste analize vă vor putea da indicația unde vă aflați și unde puteți ajunge. Mă refer la partea de sus, că în partea de jos, sigur, căderea este, câteodată nu are limite. Și instrumentul îl considerăm extrem de util într-o activitate de business, noi lucrând cu el sub o altă formă. De ce am ales Exim? Pentru că pe noi ne unește, în primul rând, partea de comerț, de promovare și export. Da? Eximul este banca care nu este o simplă bancă românească, este o bancă care are stimulente la nivel, face parte dintr-o rețea europeană și există anumite stimulente atât pentru instrumente clasice de piață, da, de creditare și de asigurări, dar și instrumente pe anumite zone unde nu intră zona comercială, unde nu vrea să participe, nu vrea să acopere riscuri. Și o să vă spună mai multe doamna Vulpeș. Bun, închid. Dau cuvântul domnului Bănărescu să ne prezinte partea de termene. O să avem undeva 25 de minute, după care o să urmeze doamna Vulpeș cu o prezentare tot așa, un sfert de oră, 20 de minute și o sesiune de jumătate de oră de întrebări și răspunsuri, unde voi avea rugămintea să se prezinte fiecare și să pună întrebarea și să facem calupuri 2-3 întrebări, da, și răspuns la ele. Mulțumesc, spor la prezentare! Mulțumesc, Ștefan, mulțumesc, Corina. Sunt foarte încântat că sunt astăzi aici, iar introducerea a fost atât de exactă încât îmi ușurează activitatea. De ce spun lucrul acesta? De multe ori ni se spune că în mediul de afaceri românesc nu există colaborare sau e părerea unora.
Am participat la un eveniment de networking acum câteva zile și printre altele, se dorea bifarea unui record mondial. Nu s-a reușit, dar pe de altă parte am observat o efervescență în ceea ce privește partea de networking. Și atunci, de fiecare dată când interacționezi cu o persoană, uh, în mintea ta, ca și om de business, te gândești că ar putea să fie un potențial client. Dar e foarte important ca de multe ori să înțelegem cine este persoana din fața noastră și cine este compania din fața noastră. Iată de ce am să mă prezint acum și tocmai de-aia nu am început să mă prezint, pentru că de regulă o persoană poate să livreze interesant ca și, nu, ca și speech, poate livra ca și prezență fizică și poate promite. Eu sunt Adrian Bănărescu, director în cadrul Termene și coordonez activitatea de cercetare-dezvoltare. Interesul meu este de a identifica nevoi din piață, iar apoi să dezvoltăm produse care să satisfacă aceste nevoi. Iată de ce Termene încearcă să identifice elementele de care mediul de afaceri are nevoie pentru a se dezvolta. Mediul de afaceri românesc, pentru că suntem o firmă românească, suntem 100% românească și funcționăm în Ploiești și București, dar în același timp și mediul de afaceri din România, care este unul divers și ne bucură că se întâmplă lucrul acesta. Dacă ar fi să vă vorbesc despre Termene, am să parcurg un material pe care oricum am să vi-l trimit. Este o prezentare, să zicem, generală, în care platforma este definită ca să zicem, un element de networking, da? De business intelligence pentru mediul de afaceri românesc. Practic, ce ne propunem? Să creăm acele punți între participanții mediului de afaceri, astfel încât ei să se cunoască mai bine. Dacă m-aș duce mai departe pe misiune, evident că ne interesează să luăm datele existente din sursele publice din România, să le agregăm și apoi să creăm o interfață, zic eu, intuitivă, care să vă ajute să identificați ce? Acele elemente care v-am spus, să identificați compania sau persoana din portofoliul voastră sau din portofoliu, dacă deja aveți un astfel de portofoliu. Uh, Cum am evoluat din 2014 până în 2024, pe o parte de construcție, pe o parte de, să zicem așa, de dezvoltare continuă, iar anii 2025-2026 au fost foarte efervescenți din prisma faptului că a apărut acele AI și de care discutam, modelele de limbă și puterea lor de a procesa datele. Nu am să merg mai departe cu prezentarea, pentru că, așa cum am spus, de regulă, prezentările sunt ușor, te duce într-o zonă în care energia se pierde și astfel încât voi încerca să ajung în zona de platformă, astfel încât să vedeți puțin sau mai mult ceea ce poate oferi Termene pentru voi, mediul de afaceri din România. Dacă ne uităm la cifra de 2.814.968 de companii, aceasta este o cifră istorică, deci practic România din 2007 până acum a avut sau are în bagaj, ca și zestre, acest număr de companii. Evident, nu toate aceste companii mai sunt în funcțiune, nu toate aceste companii încă mai fac activitate comercială, astfel încât am să mă duc și am să fac o segmentare a acestui, să zicem, portofoliu și în zona de PAS, prospectarea, analiză, studii de piață, unde ne aflăm, există foarte multe filtre. Ei, filtrele astea de unde au venit? Din nevoile dumneavoastră. Pentru că cineva ne-a întrebat, puteți să faceți o segmentare pe județe? Sigur, Alba, 47.000. Dar puteți să evidențiați aceste date astfel încât să-mi dau seama distribuția după numărul de angajați? Sigur că da. Istoric vorbind, la nivel de Brașov au fost 132.626. Da, istoric. Și așa mai departe. Puteți să intrați în platformă, o să oferim și conturi demo pentru acest lucru, pentru că în definitiv asta este scopul, să vă oferim un instrument și veți găsi tot felul de informații interesante, cel puțin la nivel statistic. Dacă ar fi să revin și să ne ducem să analizăm cele 2.800.000 de companii sub aspectul faptului că ele sunt active, aș pune următorul filtru pe care vi-l recomand, bilanț. Adică, practic, îmi spune că firmele care au depus bilanț în 2024 ar fi
926.000. Deci dacă aplic filtru, în momentul acesta avem o zestre mai apropiată de realitate, ceea ce ar fi, deci în aceste companii s-ar regăsi viitorii dumneavoastră parteneri de business și de ce nu companiile bancabile, dacă discutăm cu doamna Corina, da? Și atunci cumva această zonă de impact 926 de mii este mare, este mică, aici putem să discutăm. Dacă mergem mai departe și mergem pe un alt criteriu care să ne ajute, aceasta ar fi, de exemplu, cifra de afaceri. Da? Și în momentul în care aplic cifra de afaceri, m-ar interesa să știu dacă pentru anul 2024, în bilanțurile respective, găsim mai mare de 10 milioane de lei și aplicăm filtru. Și în momentul avem 25.245 de companii. Deci cu câteva clicuri ne apropiem și vedem ce? Statistică relevantă, statistică care să se apropie de ce vrem noi. Și mai fac un exercițiu. Cine nu are vedere? Să știți, sincer spun. Este deschis un microfon. Ștefan, dacă le poți ajuta să îl închidem dacă doamna... Așa, și de exemplu la codul Cayenne, de exemplu, am să iau random, sincer, nu o să mă opresc, o să mă opresc undeva unde sunt mai multe, deci ne oprim la un cod Cayenne să zicem aici, da? Și mai luăm aici și dăm setează. În momentul acesta, practic, aplicând filtrele, ajungem la 35 de companii. Evident, cum spuneam la început, dar cine sunt acestea 35 de companii? Ne ducem în zona de prospectare piață și în momentul ăsta cele 35 încep să cape de culoare. Adică avem un nume, avem câteva date, metadate, aceste coloane și voi face o sortare după cifră de afaceri. Și în eșantionul meu, pe care ați văzut că l-am Scuze-mă o creat, secundă. Dumneavoastră vedeți platforma pe care lucrează Adrian? Da, se vede. Se Da, vede. da, se vede. Dacă ar putea fi pus pe tot ecranul, ar fi și mai bine, că e doar pe o bucățică din ecran. Trebuie să dați de acolo, să o măriți. da, click pe dublu click și să măriți pe ecran. Foarte bună precizarea. Ați reușit să măriți? Pentru cei care au două ecrane, e foarte ușor să migreze cu fereastra respectivă pe ecranul mai mare. Văd domnii de la Contact Food, de exemplu, sunt într-o sală de meeting și probabil au și un ecran mai mare. Ok, deci putem continua? Deci în momentul de față am să iau compania, cea care Transavia, da? Pur și simplu ați văzut, a fost random astfel încât să nu mă duc pe o anumită companie și să fie interpretabil. Și în momentul acesta pot să observ că avem aici o cifră de afaceri de 1 miliard chiar. Da? Am fost foarte atent să citesc, să văd dacă așa este. Și deși brandul pentru mine cel puțin e cunoscut, la Avicarv, de exemplu, și celelalte s-ar putea să nu fie atât de mult, deși văd aici o agricolă internațională de SACA, deja are și un brand puternic. Revenind la prima companie, considerând că este relevant pentru noi și considerând că am vrea să interacționăm. În momentul în care am dat click pe ea, încep să fie evidențiate datele strict pentru companie și nici de cum am făcut pentru eșantionul pe care l-am ales. Ce pot să văd? Că există o societate în funcțiune și acolo unde este verde, cu condiția ca acolo unde este verde, intuitiv înțelegem că lucrurile sunt bune și într-adevăr vedem că cifra de afaceri este de 1.200.000.000, iar profitul este unul bun de 357. Practic, observăm că aici este un producător, pentru că știm exact că valoarea adăugată crește cu cât activitatea de producție este mai intensă. Și atunci, fiind un producător în prelucrarea și conservarea cărnii de pasăre, putem observa că are și un număr bun de angajați de 2255, 32 de ani de experiență în piața de profil, iar datele financiare putem să le observăm că intuitiv, fără să intrăm, eu știu, pe analiza bilanțurilor, putem observa că există o creștere și o creștere constantă, da? Începând cu anul 2008 până acum, iar ponderele și eventual datele statistice puteți să le luați din bilanțuri. Puteți să faceți în felul următor, să analizați compania cu un mouse și să rulați de sus până jos, da? Și să vă uitați, sau să cereți un raport de firmă. Configurați un raport complet, considerând că poate vreți să citiți, nu neapărat să vă obosiți ochii în fața unui computer, da? Și atunci dați descărcare raport. În momentul de față avem
segmentarea făcută în câteva minute, pentru că am să încerc să fiu respectiv în spațiul pe care mi-a fost afectat. Avem un raport despre companie și avem, de ce nu, disponibilitatea de a vedea cine sunt asociații și administratorii, de exemplu. Da? Grafurile sunt foarte importante pentru că ne dau acea imagine de ansamblu și să vedem companiile în care persoana respectivă sau asociatul și administratorul și mai desfășoară activitatea și putem să observăm că din corul de business face parte Popa, Litianu, Teodora și așa mai departe, cum vedeți aici, fiind acționari și fiecare având o anumită participație de 78, 20% și așa mai departe. Evident, foarte simplu, putem să vedem și cine este cel care deține, să zicem, controlul în societate, dar avem și posibilitatea să analizăm persoanele autorizate, îndeopște administratorii. Da? Există foarte multă informație de calitate, în sensul că dacă dorim să vedem informațiile financiare, pentru că discutăm și poate că această companie își dorește un credit, de ce nu poate la Exim Bank, Banca Românească, și ea va intra într-un proces de analiză, una analiză de credit risc. Da? Și atunci, clar, datele bilanțiere sunt foarte valoroase și pot fi analizate, putem să mergem și să analizăm compania respectivă. Dar în același timp ne interesează, eu știu, o comparație sectorială, de ce nu? Și avem posibilitatea să o facem, sau informații specifice să vedem dacă lucrează cu anumite bănci și văd aici băncile cu care lucrează, vedem și mențiunile din AEGRM, pe actualul RNPM, astfel încât aceste informații sunt foarte, foarte valoroase pentru a înțelege compania. Dacă m-aș duce din nou în partea superioară, găsim niște, și aici am să intru puțin mai tehnic, dar sper să fie este ok, vom identifica un risc juridic, adică dând un click pe zona respectivă, veți avea informația ce reprezintă riscul juridic, ce scor are respectiv riscul juridic, sau să mă duc într-un rating de insolvență. Da? Evident, cineva mă va întreba, ok, dar de ce rating de insolvență și nu scor de insolvență? Noi folosim două, ratingul de insolvență, iar cel de-al treilea, în zona de informații financiare, riscul de insolvență. Astfel încât, dacă preferați un scor Altman, de exemplu, veniți și vă uitați aici, dacă preferați și vreți un alt indicator, puteți să o faceți. Noi recomandăm și datele noastre agregate, dar evident puteți să aveți posibilitatea să vi le aduceți din bilanț, cum le fac eu aici, sau printr-un API, pentru că avem o bază de date, într-un API mai bine zis, avem o bază de date foarte bună. Zona de dosare în instanță, iarăși este o zonă juicy, consistentă. Ai posibilitatea să înțelegi dacă cel cu care vei intra în parteneriat are dosare, eu știu, care pot afecta o bună relație de business sau poate că discutăm doar, eu știu, de dosare civile sau litigii de muncă și așa mai departe. Puteți cu un simplu click să vedeți, de exemplu, toate dosarele în care compania respectivă este implicată și am să selectez acum contencios administrativ și fiscal, considerând că întotdeauna există ceva de reproșat organelor de control, să zicem, și așa mai departe. Și puteți să observați care sunt dosarele și mai mult de atât, să vedeți istoricul și mai mult decât atât, să îl introduceți la monitorizare. Adică aveți posibilitatea de a monitoriza orice dosar, aveți posibilitatea de a monitoriza orice companie. Și atunci o întrebare legitimă. Ce înseamnă a monitoriza? A monitoriza înseamnă practic să știi despre compania cu care lucrezi în orice moment. Și atunci am să vă recomand, pentru că timpul este scurt și vreau să vă dau elementele care chiar contează și care puteți să le puneți în practică imediat, v-aș recomanda analize de portofoliu propriu a companiei. Adică, dumneavoastră să spunem, aveți 100 de furnizori și 100 de clienți. Veniți în zona de pas, prospectare, analiză, studii de piață. Este exact butonul cu care am început și vă duceți în analize de portofoliu. În momentul acela, încărcați într-un simplu fișier Excel cu o singură coloană, adică cuiurile companiei, tot portofoliul dumneavoastră. Am spus 100 de furnizori cu 100 de clienți, 200. În momentul în care spuneți încărcați fișier, da, veți obține același lucru ca la început cu ce am făcut, cu o imagine completă a celor 200 de entități economice într-un format export și configurare coloane, adică un Excel cu cele 200 de companii. Ce puteți să aveți acolo? Cele 70 de criterii, și am să mă opresc de exemplu aici, capitalul de lucru în 2008. Sau poate durata ciclului de conversie a numeralului în 2008 sau 2015. Sau
random, mă opresc aici, punctele de lucru. Are sau nu are sau județele. Deci, practic, ce vreau să vă spun? Baza de date este extrem de mare. Baza de date este extrem de segmentată. Puteți să o folosiți în modul clasic, cum am dat eu aici clicurile, sau, și aici, uitându-mă că deja ne apropiem spre final, am să mă duc în zona de AI. De ce mă duc în zona de AI? Pentru că zona de AI este una hipercunoscută în momentul de față. Din 2019 până acum deja discutăm de o utilizare puternică, iar persoane vor fi interesate să obțină răspunsurile rapide. Cum pot să livrez rapid dacă nu folosesc AI-ul? O întrebare retorică. Sunt și alte răspunsuri. Dar dacă aș folosi AI-ul, aș face în felul următor. În această interfață am 0% token, adică 0% conținut, iar acum ce voi face? Voi aduce o companie și voi pune o companie, ca să fiu subiectiv, Altex România, de exemplu. Este o companie care știm ce face, selectăm toate modulele și dăm adăugare. Și în momentul de față îi voi pune o întrebare: cine sunt decidenții? Haideți să-l forțez puțin să-mi dea un alt fel de răspuns, pentru că dacă spun cine sunt asociații și administratorii, ar fi simplu. Nu, am zis decidenții. Iar el îmi spune în felul următor. Da? Și pot beneficia de acest răspuns. Pot apela și vocal și vă încurajez să o faceți, pentru că poate sunteți în mașină sau poate aveți un laptop într-o zonă în care puteți să faceți exercițiul acesta și în momentul respectiv veți primi informația respectivă mult mai rapid, fără să mai parcurgeți zona zona respectivă de, să zicem așa, clicuri, hai să-i spunem într-un format simplu. Sunt multe informații, aveți posibilitatea să o faceți, puteți să vă aduceți documentele proprii. Aici există 13%, deci termene vine cu aport de documentație pentru analiza dumneavoastră de 13% din 100% că ar însemna documentație. Adică, practic, ce puteți să faceți? Să dați din nou click aici și să vă aduceți în carcă fișier. Și în momentul acesta o să vedeți că veți primi răspunsuri personalizate în funcție de fișierele pe care le așezați și le puneți. Astfel încât vă invit să puneți o balanță de verificare, anonimizată, evident, al unuia din clientul dumneavoastră, să veniți cu încărcarea datelor din termene și să-l întrebați: este o companie cu care pot interacționa și în ce condiții? Este o companie care pot să-i ofer un credit în valoare de, sau este o companie pentru care pot să aleg ca data încasării facturii să fie la 30, 35, 45 sau 60 de zile vis-a-vis de acea analiză de credit risc. Deci, practic, sumarizând, am posibilitatea ca prin platforma Termene să înțeleg cu cine vreau să fac afaceri, să înțeleg ce îmi face portofoliul meu așa cum v-am arătat și am să vă mai arăt încă două lucruri care cred eu sunt un must pentru dumneavoastră. Intru în relație de business cu el și vreau să știu ce se întâmplă. Îl monitorizez sub ce aspect. Și aici am să vă arăt ce posibilități de monitorizare aveți. TVA. Dacă el nu mai are codul de TVA activ, e o problemă, nu am deducere. Adresă firmă. Am să văd că se mută la o adresă unde mai sunt 1500 de firme. Ceva nu e ok. Pentru ANAF, de exemplu, este un red flag. Dosare de firmă. Observ că cresc numărele de dosare, dar unde? Într-o zonă sensibilă mie. Dosare cu profesioniștii sau dosare civile. Sau, de ce nu, observ o situație, un exit al asociațiilor și administratorilor. Cel care îl aveam în Transavia, de exemplu, avea un 70-80%. Ce ar însemna ca mâine el să fie înlocuit de către un X, da? Și atunci ne dăm seama că se întâmplă ceva. Monitorizare ciplunară, monitorizare inclusiv în procedurilor de insolvență. În cazul procedurilor de insolvență știm foarte bine repercusiunile și nu ne dorim să fim, de exemplu, chirografari. Astfel încât monitorizarea este atât de activă, iar primul contact cu care îl aveți cu procedura de insolvență este următorul. În prima zi în care îi se cere insolvența companiei respective, în momentul acela dumneavoastră primiți o alarmă. Deci nu la momentul intrării în insolvență când deja este târziu. Iată de ce vă spun că aceste instrumente pe care le avem și eu am să vă invit să dați click, de exemplu, pe firmă și o să vedeți verificarea unei firme naționale, așa cum am făcut, verificarea unei firme internațional, avem posibilitatea să luăm rapoarte din mai multe țări și aveți posibilitatea să vedeți în ce țări, da? Aveți posibilitatea
să oferiți colegilor de la juridic un instrument foarte puternic și o segmentare foarte mare a dosarelor pe categorii, pe calendar juridic, adică să le integrați, numai că nu voi insista aici pentru că nu știu ponderea și ar fi fost bine să știu cât dintre dumneavoastră sunteți juriști. PASP revin din nou în zona aceea pe care facem analiză sectorială, adică pe toate companiile din România sau pe domeniul de interes și motoarele de căutare. Veți avea posibilitatea să căutați fie într-un bulk, să căutați bulk într-o cantitate mare de date, fie dosarele, fie în monitoarele oficiale, în buletinele procedurilor de insolvențe, RNPM, care este, slavă Domnului, destul de bogat, asociați administrator și Business People Scanner. Dacă ceea ce v-am prezentat prezintă interes, vă provoc să creați livrabile, exact cum se întâmplă în Business Hub, adică colegul meu Ionuț Bonoiu, cu echipa editorială, creează analize, cum ar fi, de exemplu, județul în date. Iar eu, companie bancară sau știu, eu investitor, vreau să mă duc în Timiș, de exemplu, sau poate nu Timiș. Haideți să mă opresc undeva aici, la Covasna, de ce nu? Da? Ei, și să văd că în județul Covasna s-a întâmplat ceva, adică sunt 18.000 de companii, perspectiva 2024, văd ce se întâmplă business în Covasna, evoluție din 2008 până în 2024 și vă las pe dumneavoastră și doar vă stârnesc curiozitatea de a parcurge fiecare livrabil pe regiunea, segmentul este regional, mai bine zis județean. Să parcurgeți fiecare județ și să vedeți cum a evoluat el. Este o imagine destul de interesantă, eu am făcut-o destul de des, mai ales când mă duceam în anumite zone și sper că această analiză la nivel județean să se extindă la nivel regional și apoi, de ce nu, la nivel național. Colegii noștri fac acest lucru, iar produsele le puteți vedea fie pe site-ul nostru, fie dacă sunteți înrolați la o cafea de dimineață, cum ne place nouă să o numim. Iar cafeaua de dimineață o să vă trezească foarte puternic pentru că veți găsi și lucruri bune și foarte bune și mai puțin bune. Rămâne la latitudinea dumneavoastră cum folosiți aceste date. Așa că mă voi opri aici cu mulțumirile de rigoare că ați participat. Pentru întrebări, sesiunea de Q&A sunt pregătit și de-abia aștept să interacționez cu dumneavoastră. Iar sfatul meu este de a intra și a de folosi cât de puțin, pentru că să bine mâncând. Vă mulțumesc pentru atenție și rămân la dispoziție pentru orice întrebare din partea dumneavoastră. Mulțumesc frumos, Adrian. A fost, cred că teasing-ul acesta a fost foarte interesant. Am auzit că deja le-ai spus colegilor că vei avea și niște conturi demo, deci practic fiecare se va putea juca și mai mult decât atât există acea componentă de export pe care ai găsit-o, cum să-și verifice firmele cu care să lucreze, pentru că vrei nu vrei, în ceea ce facem noi, târgurile internaționale, apar mulți clienți. Din păcate, noi transmitem și cereri, dar nu putem verifica decât prin BPC-urile noastre, prin birourile comerciale economice din anumite țări, dar nici aceia nu dispun de foarte multe informații. Iată că avem ceva în plus. Acum o să trec foarte repede doamnei Corina Vulpeș legătura. Doamna Corina este director la Direcția de Relații Instituționale, așa cum ne cunoaștem noi ca membru în Consiliul de Export, și se ocupă și de relația cu mediul de afaceri, Divizia Finanțări, Garanții și Asigurări. Corina, ai cuvântul. Mulțumesc frumos. Se vede prezentarea mea? Da, perfect. Da, mulțumesc frumos. Mulțumesc și pentru introducere, deci nu mai e cazul să mă prezint pe mine. Sunt însoțită de două colege, Cristina Istrate și Adriana Ionescu. Sunt prezente alături de noi, așa încât în sesiunea de Q&A una dintre noi trei va răzbi cu răspunsurile. Câteva lucruri foarte generale despre Exim Banca Românească, așa încât să poziționăm discuția de astăzi. Sunteți obișnuiți, cum a spus și domnul Pănărescu, cu Exim Bancul până în 2024 și Exim Banca Românească de atunci încoace. Exim Bank, fosta bancă de export-import a României, se ocupa de tranzacții internaționale și puțin și de dezvoltarea mediului de afaceri și de tranzacțiile externe. Actualmente, mandatul este foarte larg.
Practic, avem două ramuri. O ramură bancară, ca orice altă bancă. În acea ramură bancară s-a făcut fuziunea cu Banca Românească, așa încât brandul comasat este acum Exim Banca Românească. Banca, în zona ei comercială, se adresează atât companiilor cât și persoanelor fizice. După fuziunea cu Banca Românească, a devenit o bancă sistemică. Acum ocupă locul 8 după active în sistemul financiar bancar. Deci vă dați seama că a crescut enorm. Este o bancă care adresează toate nevoile mediului de afaceri, oferă produse dedicate și pentru angajații firmelor și pentru firme. Deci o gamă foarte largă bancară. Nu voi vorbi despre această ramură pentru că ea, insist, este bancară, comparabilă cu toate băncile cu care lucrați. Trebuie doar să testați, să vedeți ce face diferența în rapiditatea cu care se mișcă colegii, în costurile pe care le oferă. Aici este la latitudinea dumneavoastră, a membrilor APAR, să vă adresați oricărei agenții din țară a Exim Banca Românească și acolo veți găsi soluțiile și electronice, și carduri, și ce vă este dumneavoastră necesar din punct de vedere bancar. Separat, Eximul are această divizie specializată în care sunt eu și colegele mele, care se numește Divizia Finanțări, Garanții și Asigurări, nume și cont stat. Deci aceasta este ramura mandat. Potrivit unei legi de funcționare a Eximului, această ramură beneficiază de alocări de resurse publice, de fonduri alocate prin bugetul de stat anual. Iar începând de anul trecut, aceste fonduri sunt canalizate exclusiv pentru susținerea exportului și a internaționalizării companiilor. Deci prezentarea mea va merge în această direcție a discutării instrumentelor cu care statul român, prin agentul Exim Banca Românească, poate să ajute companiile să se extindă pe piețele externe, fie direct cu export, fie făcând investiții. Și o să punctez pe măsură ce trec în revistă produsele pe care le avem acum și cele pe care intenționăm să le facem, o să vedeți cum pot ele să răspundă nevoilor și așteptăm dinspre dumneavoastră un input să înțelegem ce va fi necesar suplimentar, ce ați văzut la competitorii dumneavoastră sau la partenerii dumneavoastră de pe piețele pe care lucrați. Aici am distribuit domnului Pădure această prezentare cu rugămintea ca ulterior să fie diseminată și participanților. Am făcut o scurtă prezentare. Singurul lucru pe care vreau să-l subliniez de pe acest slide este cea de-a doua idee, în care Exim Banca Românească este desemnată de autoritățile române punct focal pentru procesul de aderare la OECD pe zona de export. În acest sens, noi deja am trecut prin filtrele de evaluare ale grupului specializat pentru credite la export al OECD-ului. Anul trecut chiar și am tick the box, am obținut validarea pe acest segment de activitate din partea OECD-ului. Deci, în cadrul Comitetului Comerț al OECD, o bucățică mică de export credit este deja validată din perspectiva României. Ce ne spune asta nouă tuturor? Că în acest moment avem instrumentele de Export Credit Agency, de asigurare a exportului, similar cu orice altă țară membră OECD. Aceasta era informația pe care am vrut să o subliniez pe acest slide. În portofoliul nostru actual avem polițe de asigurare. Practic, noi acum nu dăm bani, nu dăm finanțare. În schimb, acoperim risc. Și acoperim risc acolo unde nu mai există nicio altă soluție. Adică nu intrăm în competiție cu asigurătorii privați de creanțe. Observ în lista de participanți companii care, fără îndoială, își asigură riscul neîncasării atunci când acordă termene de plată, sau cu Cofas, sau cu Allianz Trade, sau cu Atradius. Deci există aceste soluții în piața de creanțe funcționale. Ei bine, statul prin Exim nu vine să vă îndepărteze de companiile cu care lucrați, cu care vă protejați afacerile, ci dimpotrivă vine să vă ajute ca pe zonele de risc neacoperite de asigurătorii privați să aveți soluții. Și atunci vorbim în primul rând de zonele cu risc politic.
Ucraina este un cuvânt care e în urechile tuturor zilele acestea. Săptămâna viitoare este conferința anuală de reconstrucție a Ucrainei la Gdansk. Acestea sunt riscuri politice pe care niciun asigurător privat nu vi le acoperă. Dacă dumneavoastră vreți să livrați astăzi în Ucraina o cantitate mică de marfă, poate nu aveți curajul să livrați foarte mult, dar nici măcar acei bani puțini nu vreți să îi pierdeți, noi putem să vă asigurăm împotriva riscului comercial, să nu intre partenerul dumneavoastră în insolvență și să rămâneți descoperiți din punct de vedere al încasării sau din punct de vedere politic. Adică știți foarte bine că la începutul conflictului cu Ucraina, Banca Centrală a Ucrainei a pus niște moratorii de plăți. Nu a permis valutei să iasă din țară. Acest risc este acoperit de noi. Deci vorbim de zone foarte nișate în care nu există soluții individuale pe piața privată de asigurare. Pe acest slide am punctat așa foarte rapid toate tipurile de polițe, doar ca să vedeți care este gândirea noastră de fapt. Și gândirea se împarte în funcție de termenul de încasare. Pe segmentul dumneavoastră de activitate, cel mai probabil este ca termenele pe care le acordați să fie scurte, să nu depășească 2 ani. Deci pentru noi termen scurt înseamnă 2 ani. Poate pentru dumneavoastră termen scurt înseamnă 15 zile. În acest orizont de timp până în 2 ani putem să acoperim exportul doar în țările din afara Uniunii Europene și din afara zonei de țări dezvoltate din OECD. Acolo, de principiu, nu există soluții private de asigurare. Deci Ucraina, Moldova, Serbia, Georgia, China, că vorbea domnul Pădure despre clarificarea la nivel diplomatic a relațiilor cu China. Acestea sunt zone și piețe pe care noi putem să luăm riscurile fără nici o altă cerință sau vreun alt criteriu decât risc valid. În Uniunea Europeană există deja soluțiile private de asigurare și atunci nu putem veni, pentru că nu concurăm cu asigurătorii privați, nu putem veni direct cu o soluție de asigurare a exportului. Dacă exportați în Ungaria, peste graniță foarte aproape, cel mai probabil că asigurătorii privați sunt imediat alături de dumneavoastră și vă iau tot portofoliul de creanțe și vă asigură și clientul din Ungaria. Dar sunt situații, și noi am notificat o schemă la Comisia Europeană, a fost aprobată în 2014 și am prelungit-o pentru că am avut cereri de 2 ori și acum ne pregătim încă o dată, fiindcă ea expiră la sfârșitul acestui an, ne pregătim să o prelungim din nou. Iar în aceste situații în care o companie este mică, are o cifră de afaceri la export sub 2,5 milioane de euro, sau este mică, mare, nu mai contează dimensiunea companiei, dar are termene de plată peste 180 de zile, în acea situație, asigurătorii privați ridică mâinile și spun nu ne interesează. Aceasta este cazul în care ne-am adresat Comisiei Europene și am luat aprobarea să putem, în numele și în contul statului, să asigurăm aceste riscuri pentru că piața privată nu le asigură. Deci dacă sunteți la început de drum, sunteți sub 2,5 milioane de euro cifră de afaceri la export și avem 2 refuzuri de la 2 asigurători privați, ca să fie clar că nu perturbăm piața de asigurători privați, putem să vă asigurăm aceste riscuri. Deci aceasta este filozofia legată de termene de încasare până în 2 ani. Dar s-ar putea ca dumneavoastră, la un moment dat, să fiți implicați în tranzacții complexe. Și atunci vorbim de termene peste 2 ani. Acolo sunt alte reguli și alte soluții pe care noi le avem. Nu mă aștept ca, având în vedere specificul patronatului, să avem frecvent astfel de situații. Dar vă prezint și acest tip de informație pentru că s-ar putea ca pe o altă companie în care sunteți și dumneavoastră parteneri sau membri sau asociați să fiți în situația în care lucrați într-un proiect de infrastructură, să spunem, și dau tot exemplu, Moldova sau Ucraina, un proiect de infrastructură care durează foarte mult și care nu poate fi plătit în 30 de zile, în 2 ani. Și perioada de execuție este de minim 2 ani și plata se face eșalonat pe 10 ani, pe 15 ani.
Ei, chiar și în acele situații există o soluție, nu o extind foarte mult acum, ci doar vreau să vă atrag atenția asupra ei. Nu în ultimul rând, vedeți, ultimul produs, ultimul instrument aflat pe lista noastră este polița de asigurare a garanțiilor de export. Asta ce înseamnă? Înseamnă că dumneavoastră mergeți la o licitație internațională, sunteți în competiție cu alți exportatori din alte țări, din Uniune, din afara Uniunii, din OECD, din afara OECD. Și vi se cer tot felul de garanții bancare, de participare la licitație, de restituire avans, de bună execuție. Vi se cer mai multe tipuri de garanții bancare. Și dumneavoastră mergeți la banca cu care lucrați, duceți colateralul pe care îl aveți și banca vă emite acele garanții. Dar dacă sunteți pe o zonă riscantă, dacă mergeți, să spunem acum, în Egipt, că Egiptul s-ar putea să fie de mare interes pentru patronat, mergeți în Egipt, aveți un risc de executare abuzivă a garanțiilor, care nu vă poate proteja, de care nu vă poate proteja niciun asigurător privat și nici banca dumneavoastră nu poate să vă protejeze. Pentru că banca, dacă primește o solicitare de executare a garanției, banca dumneavoastră o plătește. Ori, dumneavoastră n-ați greșit cu nimic. A fost executată abuziv. În acel scop, noi am creat această poliță pe care o au și alte export credit agency, instituții similare nouă, ca să protejăm exportatorii care emit aceste scrisori de garanție bancară împotriva executării care nu îi se datorează, nu e datorată neîndeplinirii sau îndeplinirii defectuoase de către exportator a angajamentelor din contract. Vedeți că procentele noastre de asigurare nu sunt 100%, ci ne limităm la 85% în cazul creanțelor, la 95% dacă vorbim de termene mai mari de 2 ani și de credit de cumpărător. Deci procentele de asigurare diferă în funcție de tipul de instrument și de regulile care îi se aplică. Un caz particular pe care doresc să-l aduc în atenția dumneavoastră este asigurarea pe care noi acum o punem la dispoziția companiilor care trimit bunuri sau prestează servicii acum, în această perioadă complicată, în Ucraina. Ca să putem să folosim în mod eficient banii pe care îi avem, am făcut echipă cu Fondul European de Investiții. Fondul European de Investiții a convins Comisia Europeană să aloce 300 de milioane de euro din InvestEU pentru ca firmele foarte mici, de tip IMM sau de tip small mid-cap, și am văzut că termene poate să genereze acest tip de informație ca să fiți siguri că vi se aplică, pot să beneficieze de această formă de susținere a exportului în Ucraina acum. Deci ne creștem cu toții capacitatea de a ajuta companiile europene, iar noi, interesul nostru este pentru companiile românești, de a trimite din Uniunea Europeană, din România, mărfuri și de a presta servicii în Ucraina. Pentru că dacă nu suntem noi acolo, nu înseamnă că locul rămâne neocupat, ci imediat se găsesc sau din alte țări europene sau din extracomunitar, se găsesc repede să vină. Avantajul nostru este că suntem la graniță, avem costuri mai mici de transport, poate chiar livrând prin Republica Moldova, avem și o altă modalitate de a ne înțelege, de a cunoaște limba, de a înțelege obiceiurile. Deci noi avem niște avantaje comparative care chiar merită folosite. Iar aceste instrumente de asigurare pe care noi le avem, disponibile exclusiv acum pentru Ucraina, pot să vă ajute foarte mult. V-am prezentat schema noastră de asigurare temporară, cea cu 2,5 milioane de euro, așa încât nu o să insist pe slide, dar dumneavoastră puteți să-l vedeți când o să analizați instrumentele noastre. V-am vorbit și despre asigurarea garanțiilor de export împotriva riscului de executare abuzivă. Iar acum doresc să vă atrag atenția asupra unui alt tip de sprijin. De data aceasta, nu pentru export, ci pentru internaționalizare. Și vă dau un exemplu foarte concret. Am fost într-o discuție, poate chiar cu un membru al patronatului, s-ar putea, nu știu, dar oricum pe sectorul dumneavoastră de activitate, care făcea export, dar nu s-a gândit până la discuția cu noi că de fapt ar putea să-și construiască un siloz sau o formă de distribuție
în țara în care exportă în momentul respectiv în Africa. Intenția nu era să ajungă cu mărfurile doar într-o țară anume, ci să intre prin țara respectivă în toată zona de nord a Africii. Ori pentru asta, o investiție în străinătate, în țara africană, ar fi fost într-adevăr foarte utilă, doar că riscul de a fi expropriat sau riscul de a nu-și putea aduce în România beneficiile generate de investiție sunt foarte mari. Sau, ca să nu mai vorbim de riscurile de, poate nu neapărat de război în țările africane, dar de revolte civile, știți foarte bine că sunt destul de frecvente. Deci sunt niște riscuri politice pe care nu le acoperă niciun alt asigurător. Și atunci acest instrument al statului vine și asigură compania care își investește proprii bani sau bani de la băncile cu care lucrează pentru a-și crește capacitatea de intrare pe piețele externe. Această asigurare este disponibilă până la 90% din valoarea investiției. Deci ajută foarte, foarte mult din punct de vedere al procentului de acoperire. Mai am pus noi pe slide-uri, tot așa ca să vă atragem atenția pentru proiecte viitoare asupra creditului cumpărător. Probabil că ați văzut creditul cumpărător în România, dar noi vi-l arătăm cum funcționează el la extern. Băncile dumneavoastră pot să îl finanțeze pe cumpărătorul dumneavoastră, așa încât cumpărătorul să aibă un termen mai lung de rambursare, iar dumneavoastră să fiți plătiți când ați livrat. Este o structură clasică de buyer's credit, în care noi asigurăm 95% din creditul dat de o bancă cumpărătorului străin. Nu trebuie neapărat să fie bancă românească, poate fi orice bancă din Uniunea Europeană. Gândindu-ne și la Ucraina, dacă cumpărătorul dumneavoastră ucrainean spune da, dar eu nu pot să plătesc, așteaptă-mă vreo 5 ani până când pot să plătesc, dumneavoastră nu puteți să așteptați 5 ani, și atunci discutați cu banca dumneavoastră care îl finanțează pe cumpărătorul ucrainian, dar banii nu pleacă în Ucraina vreodată, ci intră în contul dumneavoastră de la banca dumneavoastră imediat ce ați livrat. Și de ce ar face banca această tranzacție peste graniță și de ce ar finanța banca cumpărătorii din Ucraina? Pentru că în spate 95% din risc este acoperit de Exim Banca Românească, numele și contul statului. Iar pentru dumneavoastră, încasarea se întâmplă la livrare din acel credit pe care contrapartida străină îl are la dispoziție. Deci doar am vrut să vă tentez cu acest instrument pe care noi îl valorificăm foarte intens și toate Expo Credit Agency-urile îl pun la dispoziția partenerilor lor. Deci aceasta a fost o prezentare a instrumentelor, pentru că vorbeam și cu domnul Pădure, poate nu sunt întotdeauna foarte bine cunoscute și foarte bine înțelese. Am mers foarte repede prin ele ca să ne cadrăm în timp și îmi pare bine că avem jumătate de oră de discuții ca să putem să punctăm lucrurile care vă interesează pe dumneavoastră în mod direct. Mulțumesc! Mulțumesc și eu, Corina, mulțumesc, Adrian. Acum trecem direct la întrebări și răspunsuri. Nu mai stăm. Rugămintea este să vă spuneți numele și ce societate reprezentați înainte de a pune întrebarea. Propun să luăm 3-4 întrebări și după aceea răspunsuri, ca să nu pierdem timpul, da? Vă ascult! Se pare că au fost informațiile pe care le-ați dat au fost atât de bune încât nu sunt întrebări? Putem pune noi întrebări? Sigur. Vin cu o remarcă legată de acest lucru. La Raiffeisen, o bancă pe care am moștenit, Banca Agricolă, de a șters toate lucrurile din spate, ei spun așa că tu ești vinovat dacă iei o mașină în leasing, trebuie să plătești diferența dacă se mărește cursul. Da, spun că sunt în sarcina beneficiarului, dar nu spune că dacă e negativ doar. Și acum când este pozitiv,
Ei spun nu, doar la negativ ne gândeam. Păi stai un pic în echilibru într-un contract. Deci avem, bineînțeles că și dumneavoastră puteți pune întrebări să vedem cine răspunde. Atunci o să încep eu cu întrebarea care m-a măcinat de când am aflat despre această reuniune. Dacă la nivelul patronatului dumneavoastră aveți o strategie coerentă de intrare pe piețe, așa încât împreună să ne punem la masă și să vedem care sunt piețele targetate efectiv de membrii patronatului strategic și cum putem veni noi cu instrumentele statului care sunt deschise tuturor exportatorilor, tuturor băncilor comerciale, să potențăm această strategie a dumneavoastră de dezvoltare a sectorului. Da, foarte bună întrebarea. Ne face să ne dezbrăcăm un pic așa. Nu există în momentul de față o strategie de intrat pe piețe externe. Modalitatea prin care noi intervenim în zona aceasta de promovare la export a fost una legată de facem un chestionar în care firmele propun, pentru că avem peste 160 de firme în momentul de față, este foarte dinamic. Cred că chiar acum cu patronatul, cred că am depășit chiar 180 de firme, dar e foarte bună ideea în viitor. Nu neapărat pentru celelalte piețe sau celelalte târgurile pe care le acoperim în momentul de față, pentru că sunt mai multe instrumente pe care le-am folosit de-a lungul timpului și acum putem să ne concentrăm pe partea de China, dacă toți suntem la început și venim cu toate aceste instrumente, dacă funcționează acest lucru, putem extinde, putem face un pilot pe China. Asta e o propunere a mea, pentru că avem deja colegi care sunt interesați de această piață, avem instituții care trebuie să contribuie la suport și da, deci nu avem, mi-am notat, vom face un task force pe China. Noi suntem dorniți să participăm în task force-ul dumneavoastră și să facem niște simulări, așa încât companiile, când se duc acolo și discută cu partenerii chinezi, să știe aproximativ care ar fi costul riscului acelor parteneri. Bineînțeles că, fiind prospectiv, noi nu vom putea cunoaște fiecare companie individuală, nici dumneavoastră nu o cunoașteți când vă duceți să prospectați, dar putem să facem un fel de scoring. Dacă se încadrează în categoria de risc A, cam atât ar costa dacă l-aș aștepta cu încasarea 30 de zile, cam atât 60, cam atât 180, în funcție de necesarul de negociere al companiilor. Deci am putea să creăm un fel de matrice care să vă ajute în negocieri cu partenerii. Termenele de plată nu sunt doar apanajul exportatorilor români. Cele mai multe companii câștigă licitațiile internaționale, vedem noi în licitații, prin această abilitate de a jongla în negociere cu termenele de plată, știind că ele pot să fie asigurate și că nu au un risc dacă în loc să dea un termen de plată de 30 de zile, dau un termen de plată de 120 de zile, să spunem. Da, și de acolo apare mirarea. Cum poate producătorul X să facă asta? Ei, nu o face el, ci este un cost pe care îl plătesc pentru aceste termene de plată. Da, este foarte bună ideea. Dacă mai sunt și alte piețe unde există o masă critică, să fim câțiva producători, poate vom avea în viitor, după ce vom avea și un guvern, vom încerca să facem o strategie poate de intrare pe anumite piețe mai speciale în care există, după China și experiența Chinei, să vedem ce vom putea face, pentru că avem aproape aici Orientul și este o zonă în care România a vândut pe vremuri și nu neapărat vreau să spun acum de vânzare de animale vii. Sincer că nu ăsta este obiectivul nostru de a vinde materii prime și animale vii, da, pentru sacrificare. Da, bun. Adică o întrebare și din rândul colegilor noștri? Eu aș mai putea să răspund la o întrebare nespusă, dar probabil în mintea multor participanți. Te rog. Bine, atunci o să spun și întrebarea și o să dau și răspunsul.
Am fost întrebați, că de asta e o întrebare nespusă, dar am fost întrebați dacă putem să ajutăm companiile exportatoare să acceseze capital de lucru de la băncile lor. Adică să venim nu doar cu instrumente care preiau riscul cumpărătorilor externi, de tipul celor prezentate, ci instrumente care în România să ajute compania exportatoare să ia un credit mai mare de la banca cu care lucrează. Să venim cu un instrument de garantare, practic. Și aici răspunsul nostru a fost că noi am avut acest tip de instrumente, dar nu erau dedicate exportatorilor, erau pentru toate tipurile de companii până anul trecut, când ni s-a schimbat mandatul și acum mandatul este exclusiv legat de export și internaționalizare. Avem acum în lucru produse de garantare, așa încât, cred că până în toamnă, sigur, ieșim. Noi vrem mult mai repede, dar mai sunt niște verificări de făcut și cu Comisia Europeană și cu Consiliul Concurenței, ca să nu intrăm pe suspiciuni de ajutor de stat nedorite de nimeni, nici de noi, nici de companiile exportatoare. Deci mai durează un pic, să zic, tehnic până când instrumentăm final acest produs. Va fi o garanție, iar dumneavoastră o veți putea obține prin intermediul băncilor cu care lucrați. Iar această garanție va fi 70-80%, vedem pentru capital de lucru, cum ni se și recomandă la Consiliul Concurenței, să nu greșim, și vă ajută să vă creșteți capitalul de lucru pentru contracte specifice de export. Deci lucrăm la asta, încă nu am finalizat, vom discuta și cu băncile în perioada următoare ca să fie exact ce le trebuie băncilor, să fie un instrument care, într-adevăr, să deblocheze bani de la banca noastră comercială cu care lucrați în scopul performării unor contracte. Mulțumesc! Da. Mulțumesc, interesant și acest lucru. Colegii care sunt prezenți aici sunt în general colegii care se ocupă de export. Adică sunt în parte directă în departamentele de export și cred că acest seminar noi le-am spus să distribuie în cadrul firmei și în zona de juridic și în zona de financiar, creanțe și în zona de decizională mai sus un pic, pentru că sunt multe informații pe care, sincer, nu le știam nici eu, chiar dacă am fost în Consiliul de Export, voi le-ați mai prezentat, dar dacă nu ești direct implicat și nu ai problema în cap, trece răspunsul pe lângă tine pentru că nu știi nu știi la ce există în piață. Așa că, nu știu, dacă nu voi avea o mână, sigur mă voi uita după proteze, dar acum nu prea mă interesează când trec pe lângă magazinul respectiv. Doamne ferește! Bun, cine este interesat de export pe piața Chinei, ca să luăm un exemplu? În momentul de față din cei prezenți. Nu văd aici companiile mari de pui. Și apropo, brandul Adrian era Fragedo, brandul de la Transavia. Adică îi cunoști, sunt pe piață. Iar ceilalți, următorii al doilea și al treilea, erau două companii care sunt pe primul loc, dar e distribuită în mai multe companii cifra de afaceri. Știi cât m-am bucurat în momentul în care am făcut selecția, pentru că încercând să fac random și să dau click-uri rapide, că s-a putut observa, totuși am picat pe o anumită zonă care are legătură, astfel încât de multe ori spun trebuie să ai și noroc. Apropo de instrumentele de asigurare, trebuie să ai și noroc și mai ales inspirație, iar de ce nu trebuie să ai instrumente? Și gândindu-mă la un moment dat care ar fi juncțiunea, de exemplu, cu partea de export, pentru că noi având o bază de date cu companii din România, era întrebarea firească și cum ar ajuta pe cineva la export. La un moment dat m-am gândit că poate producția ta sau știu eu, ceea ce vrei tu să exporți nu are volumul de care ai nevoie ca să ai o expunere internațională. Și atunci, în mod normal, va trebui să faci ceva. Și faptul că acum asociațiile, patronatele și așa mai departe au o activitate foarte efervescentă, asta spune multe, pentru că la un moment dat vom avea nevoie de volum. Dacă nu cumva sunt unii fericiți care deja l-au. Și atunci recomandarea noastră este ca să se beneficieze de un serviciu pe care îl vom pune la dispoziție. Deocamdată nu este suficient folosit, este acea Business Identity, o pagină în care cel care vrea să se promoveze trebuie să înțeleagă că cel care intră în România sau interacționează cu el îl va privi prin ochii cel puțin termene, ca să nu zic și alte platforme. Și atunci, pe lângă indicatorii financiari care sunt importanți, pe lângă datele culese din sursele deschise, ar fi bine ca el să se ocupe și de propria lui pagină și în acel business identity să se prezinte.
atât din punct de vedere funcțional, cât și din punct de vedere al, eu știu, și altor criterii, astfel încât să arate foarte bine și nu numai să arate, chiar să demonstreze că este așa cum se prezintă el. Iar un alt element pe care ar putea să-l folosească este să identifice companiile după anumite criterii pe care le are deja în portofoliu, luând și analizând ca și template unul dintre furnizorii lui sau clienții lui care produc, eu știu, impact în cifra lui de afaceri sau este o dependență operațională și să scape de acea dependență operațională prin identificarea și altor jucători din piața de profil, cu cele, spunem, evident, în cele două segmente, furnizori și clienți. Astfel încât cam aici aș vedea eu tangența cu elementul de export. Iar ideea sau cuvintele cheie pe care le-am reținut, OECD, mi se pare extraordinar, Ucraina, de ce nu? Republica Moldova sunt cuvinte cheie care necesită ele însele o aprofundare mai mare. Iar faptul că am aflat lucruri noi despre banca pe care o știam ca fiind Exim Bank, da, și acum văd că este banca românească cu un asemenea plomb, mă uimește și chiar vă felicit pentru inițiativele pe care le aveți. Da, modele sunt interesante, sunt modele europene pe care noi le-am preluat. Poziționarea a fost foarte bună acolo. Eu n-am știut că, de fapt, din preluare și-a schimbat numele, ci m-am gândit doar că este o etichetă, că este banca românească, să spune așa direct, cum să nu mai interpretăm limba bătrână, cum spune dormi ușor, adică cum sunt lucrurile. Ștefan, mai mult decât atât, eu acum îmi dau seama de ambergură și vă spun de ce. Inițial m-am gândit la o glumă, da? Dar evident n-aș fi spus-o, dar acum îmi permit pentru că o să vedeți contextul. Spunând Exim Bank, bancă românească, mi s-a părut un pleonasm. Da? Dar văzând produsele și văzând publicul țintă, nu mai există, pentru că în momentul de față nu discutăm de banca românească, ci discutăm de o bancă cu anvergură internațională și o expunere acolo, iar cuvântul românesc, din default, doar prin citirea brandului, îți dai seama de proveniență. Deci cumva înțeleg momentul sau momentul în care s-a întâmplat 2024 și înțeleg brandul la care s-a lucrat prin asocierea unui Exim Bank românesc cu denumirea de bancă românească. Da, Probabil, da, scuze. mulțumim frumos. Eu doar o precizare mai vreau să fac aici. Dumneavoastră ați sesizat corect și mulțumesc și sper că și publicul nostru, participanții au înțeles același lucru. Faptul că noi nu ne poziționăm aici ca o bancă, ci ca parte a unui mecanism internațional, nu numai european, ci chiar internațional la nivel OECD. Participăm la discuție acolo, așa cum vorbim noi astăzi aici, deci pe picior de egalitate. Avem același drept de vot oriunde ne ducem. Deci suntem aliniați cu instrumentele în acest cadru care ne va permite acum pe strategia Global Gateway să ne racordăm în marile proiecte pe care le fac companiile europene, iar comerțul României știți foarte bine că este atât de imersat pe lanțurile valorice europene, încât putem să mergem fără greș cu celelalte export credit agency din Uniunea Europeană pe piețe terțe, nu numai China, dar și America Latină și Africa subsahariană chiar. Da, mulțumesc mult pentru precizare. Asta voiam să spun. Noi am auzit retorica și cumva blocajul pe care l-au făcut organizațiile din agricultură pe zona Mercosur. Sigur că specificul nostru ca și țară este apropiat de al țărilor din America de Sud. Suntem o țară agricolă care n-am putut să începem sau să ajungem la un nivel de integrare a materiei prime în produse finite cu valoare adăugată, astfel încât să rămână mai mult la noi. Și încă suntem exportatori și eu fac o glumă care nu prea e glumă, zic că diferența între noi și Ecuador este că ei exportă banane. Dar suntem agricolă. Când aud că suntem o putere agricolă, râd un pic. Dar caracterul acesta de țară agricolă ne oferă potențialul de dezvoltare. Pentru că dacă n-ai avea materii prime, e complicat. Dacă n-ai resurse, e greu să devii o altă Japonie, da? Mai ales acum. Și eu vedeam o oportunitate în Mercosur, dacă am fi avut branduri. Vedeți, cei mai acizi au fost cei francezii. De ce francezii? Pentru că ei au gradul acela de integrare și de producție. Dar câștigătorii vor fi tot ei.
pentru că la ei va câștiga procesarea, care va aduce materii prime de la firme franțuzești care sunt în Mercosur, pentru că cel mai mare concert dus sau pe Pasăre este un concert cu acționari francezi, da? Sau oricum acționariatul acolo este un acționariat european sau american, nu există foarte mulți locali și vor avea de câștigat pentru că vor aduce materie primă ieftină aici și o vor integra la ei în Franța, o vor integra în branduri care sunt deja notorii pe piața europeană și pe piața mondială și vor pierde de fapt agricultorii francezi care nu își vor mai putea vinde materia primă pentru că avem un sistem din acesta european în care a primat calitatea, am intrat într-o bulă și e complicat când nu ai comparabilitate între standarde să te duci și să închei acorduri comerciale. De aceea este unde n-a intrat agricultura, n-a comentat nimeni la India. Da, a fost totul perfect, toată lumea mulțumită. Numai că noi ne-am făcut un glob peste și nu sunt subvenții în Europa, sunt pierderi de venit care din ce în ce mai puțin nu mai au bani să le acopere. Și exemplul meu e simplu. Dacă cineva crește 4 porci și respectăm condițiile pe metru pătrat, dau un exemplu, sau 4 pui, nu discutăm, pe metru pătrat, pe condiții de bunăstare europene din regulament, România crește 3, deci densitatea e mai mică, are condiții superioare de bunăstare și nu ca să moară de bătrânețe animalul ăla, ci ca să aibă o calitate a cărnii mai bună. Dar noi n-am comunicat asta către consumatori, dar prețul avem mai mare, Uniunea a acoperit o perioadă de timp acele costuri pe care tu le ai, dar necomunicând clientului care va trebui să vină cu bani să cumpere un produs de o calitate superioară la un preț echivalent, nu va ști și când va dispărea acea anvelopă financiară, vom avea o mare problemă legată de ce facem. Creștem prețul sau trecem la condițiile inferioare și s-au cheltuit niște miliarde. Deci noi nu avem încă integrarea, abia am reușit să integrăm materiile prime din agricultură, partea de cereale de cultură, în creșterea animalelor. Și suntem foarte bine la pui, la pasăre, suntem bine la vită, suntem bine și la porc, dar avem problema pestei porcine africane care nu s-a rezolvat încă și e tot politică problema, dar puteam crește aici. Noi vindeam aceste produse în Europa către parteneri. Acum, că îi auzeam pe unii, păi ce, nu venea până acum, nu venea carne în restaurante braziliană și argentiniană, Uruguay, că e cea mai bună. Sigur, cota Hilton a fost permanentă, dar nu despre aia vorbim. Noi vorbim despre o carne lucru, despre pui carne lucru, care intră în conserve, intră în cârnați, intră în diverse procese tehnologice care vor avea un alt brand și România este cumva legată de retail. Noi cumpărăm foarte mult pe private label, da? A și crescut acest private label și e foarte simplu pe canalul private label să vină produsul făcut în Franța cu materie primă din Mercosur să ajungă în retailul românesc. Și te vei întreba, dar eu de ce nu mai vând conserva mea din România? Păi, din cauza asta. Dacă noi aveam niște branduri puternice, aveam niște contracte. Eu aici am identificat astăzi multe lucruri bune, dar cred că cel mai interesant este și îi aud pe colegii mei plângând de multe ori asta cu termenul. Cum dă ăla 120 de zile? Că eu nu pot să mă finanțez nici 15 zile. Ba, nu ridică mâna colegii mei acum, dar noi plătim noi avem cu plăți în avans încă lucrăm. Da? Cum este colegii de la Contec? Cum este situația? Sau nu știu, la miere, nu, sunt, da. Evident că plata în avans limitează mult posibilitatea de a crește afacerea. O limitează la capacitatea partenerului de a plăti în avans. Cred că ne scot și din piață, adică... Da, pentru că în jur competitorii prin asta câștigă contracte, prin flexibilitatea de a încasa cu scadențe extinse. Și n-ar avea o problemă la un preț puțin mai mare care să acopere aceste costuri, că totul este cost. De fapt, retail-ul când a venit în România a știut toată asta. Și a spus așa, bine, voi vreți termen mai mic, când dai cu un leu mai... poți să-mi dai cu... Sau vrei termen mai scurt, mai îmi dai un leu. Da, văd că v-ați deschis, Laura, v-ați deschis microfonul. Da, bună ziua, Laura Grigoraș mă numesc, sunt export manager la Contec Foods, producătorul brandului Olimpia. Bună ziua, domnul Ștefan și invitațiilor dumneavoastră. Referitor la întrebarea pe care mi-ați adresat-o, aș vrea să vă spun că din portofoliul de clienți extern pe care îl avem, cu majoritatea lucrăm cu plată în avans și chiar doresc să specific faptul că
Avem clienți cu care lucrăm pe extern de aproximativ 10 ani și încă ne achită în avans. Și avem rulaje de aproximativ, nu știu, 500.000 de euro pe an pe export doar cu clientul respectiv. Și nici măcar n-au încercat să ne solicite o plată la termen. Adică cred că ar fi timpul să mă ocup eu de asta, sincer, pentru că deja cred că este câștigată. Și eu cred că ne-am maturizat. Mulțumesc că și eu cred că ne-am maturizat. Eu cred că trebuie să facem pasul următor, trebuie să-i verificăm, trebuie să le dăm cu termene să-i verifici, da? Atât intern cât și extern, cu băncile, că nu neapărat e vorba de Exim aici, pentru export este Exim, dar și în interior tu trebuie să folosești niște instrumente, că un preț constituie un indicator, nu mai este neapărat cel mai important lucru în activitatea asta, în afaceri. Și eu o să, la sfârșit, să ne spuneți cum continuăm, adică cum vor putea colegii noștri, pe lângă faptul că le voi da prezentările, cum vor putea să intre în legătură și cum va continua această relație, pentru că sigur vor vorbi, chiar dacă nu sunt foarte active acum, vor vorbi în cadrul companiilor și vor da mai departe informațiile celor care sunt interesați din cadrul companiei și pot să ducă mai departe. Da, văd că nu e microfonul deschis, domnul Endre. Voia să spuneți ceva? Ok. Bun. Domnul Pădure, la noi e simplu, fiindcă în prezentare, tocmai anticipând acest demers pragmatic cu care eu sunt obișnuită din partea dumneavoastră, am pus contactul meu cu telefonul meu mobil, al colegului meu, directorul adjunct, cu mobil, cu e-mail-uri, ca să putem fi contactați direct. Mulțumesc. Perfect. Iată că avem tot, veți primi de la noi toți colegii. Prezentarea va fi dată pe e-mail către toată lumea și vom avea, inclusiv o să punem la dispoziție și dacă suntem cu permisiunea dumneavoastră să o punem pe canalul de registrare al nostru, să poată să aibă acces și alții să vadă aceste lucruri și să vină către. Nu cred că a fost nimic de ascuns. Nu. Instrumentele noastre sunt publice. Fiecare instrument are o normă care spune condițiile și termenii care se acordă, publicate în monitor oficial. Deci ne dorim ca toți exportatorii să cunoască instrumentele și să le folosească, nu doar să le cunoască. Dar nu toată lumea are ocazia să stea și să le primească așa cum le-ați prezentat dumneavoastră. Pentru că și ceea ce Adrian oferă nu le scoate dintr-un joben, sunt surse publice, numai că să obțin acele informații mi-ar lua pentru un producător sau pentru o firmă, mi-ar lua jumătate de zi și m-aș lăsa pe gubaș la a doua, a treia aș ceda. Pe când acum, dându-i inteligenței artificiale accesul la niște tabele, inclusiv, nu vă ascund, adeziunile sunt făcute de inteligență artificială, luând câteva tabele, luând informațiile de peste tot, cifre de afaceri, număr de angajați, unde, cine e responsabilul, cine are dreptul de semnătură din companie. Mai mult, cât au plătit cotizația până la ce dată într-un tabel și de la ce dată intră în partea cealaltă. Toate aceste lucruri sunt și după aceea spui, bun, ok, vreau și o centralizare unde am mai ajuns în momentul de față. Câți angajați avem? Și nu știu, am ajuns pe la vreo 40.000 de angajați în cadrul angajații ai firmelor cu care lucrăm în interior. Asta arată dintr-un total de cam 180.000 pe industria alimentară, ceea ce este pentru că majoritatea, după cum vedeți, noi nu avem Coca-Cola, nu avem Nestle, nu avem McDonald's, avem firmele cu capital românesc, majoritatea, adică sau mici întreprinzători care nu țin de multinaționale și că multinaționalele își fac singure promovarea, o fac foarte bine, au bugete, da? Și încercăm cumva, de fapt, asta e ideea și asta ar fi și ideea statului, să strângă Agenția pentru Calitate și Marketing, pentru asta era, nu pentru Coca-Cola. Era pentru companiile mici să vină cu niște instrumente, astfel încât ele sub o umbrelă să poată să-și prezinte oferta. Standul național pe care noi îl facem la târguri și colegii noștri au văzut cum am evoluat de la ediție la ediție, adică mie mi se pare că am ajuns la un nivel de maturitate în care concurăm cu Franța, cu Spania, chiar suntem mult peste unele țări cu tradiție.
și avem poziții care ni le menținem și suntem acolo și avem, nu știu, de la 30 la 100 de participanți în pavilion național și încă 30-40 care vin cu forțe proaspete, care vin pe banii lor, care vor să fie aproape de România, dar, cum spunea un coleg, toți au trecut prin pavilionul României. Da? Au simțit gustul, da? Și să auzi că cineva la un minister, un prim-ministru sau o agenție spune că te duci să te plimbi, eu cred că am depășit nivelul la care un patron de firmă, un director, chiar și un angajat pe o poziție de merchandiser vine la târg să se plimbe, să stea 12 ore în picioare, când poți să-ți plătești orice bilet de avion și să te duci să stai undeva și să te plimbi să vizitezi un oraș. Adică nu cred că mai suntem la acel nivel care, da, vedeți, ține, funcționează încă într-o societate care merge pe polarizare, pe rău și bun. Adică nu există mijloc. Astea sunt rețele sociale care ne-au adus în situația actuală. Acum vom fi foarte cu AI-ul, probabil că vom fi foarte, ne va crește mândria de sine, că el spune, vai, și la o prostie, cât de deștept, deci nici nu m-am gândit la asta. Da? Deci copiii noștri, simțul critic se va duce de tot. Dacă până acum erau ăla este ori prost, ori deștept, e ori într-o parte, ori în alta, da? După o linie. Acum el va spune, vai, dar cam parenting-ul ăla, nu pot să-i spun nu copilului. Ba, trebuie să-i spun nu copilului să înțeleagă autoritatea și limitele. Că nu poți face orice oriunde. Deci cumva cred că da, vine momentul în care trebuie să facem un pas. Și pasul acesta se face cu profesioniști, se face cu parteneriate, ceea ce dumneavoastră ne-ați oferit astăzi. Ne spui și tu, Adrian, cum vom continua? Da, sfatul meu apropo de AI, mă gândeam acum dacă să intervin sau nu, dar cred că ar fi de bun augur. De ce? Să presupunem că noi suntem acum, nu știu exact, poate îmi confirm, suntem 25 sau 26 de persoane. Din experiența pe care o am în prezentări și în general din experiența de learning, de activitatea de învățare, este foarte probabil ca să fim în activități operaționale, să nu fim atenți sau să nu cunoaștem tehnologia, astfel încât, sau nu cunoaștem terminologia, scuzați-mă, mă refer la termeni. De exemplu, și pentru mine în sistemul bancar, poate sunt 4-5 termeni pe care aș vrea să-i îmbunătățesc. Ce aș face? Aș lua materialele de prezentare, aș lua acest video și să-l fac din video în text și apoi creat un agent care să fie agentul, să zicem, evenimentului. Și dacă cineva vrea să înțeleagă ce a fost acolo sau să vrea să vadă ce s-a făcut, se poate face. Ulterior, recomand utilizarea unui model de limbă plătit, fie că el este Claude, ChatGPT și așa mai departe, dar eu aș merge pe varianta de Claude, prin care cel care folosește ceea ce livrăm noi să fie în 3 stadii, adică 1, întrebări și în momentul acela va întreba și va obține cunoștințe, 2, să-și creeze un agent specializat pentru activitatea bancară, pentru, nu știu, pentru domeniul de interes și să interacționeze și să-i livreze. Și cea de-a treia parte, cea mai interesantă și care poate fi creată, este o semi-automatizare. Și poate în următoarele sesiuni am putea să facem acele activități de induction care să nu se ducă strict doar pe terminologie și pe anumite concepte, pentru că s-ar putea să fie greu de pus în practică și mult mai mult de transpus în acțiune. Adică ceea ce spunem noi aici ar trebui să fie făcut un material sau ceva, nu-mi dau seama, care să se ducă către factorul decident. Și întrebarea este, Luna Solai, Adrian Ionescu sau Goia Mihaela, cum vei face? Și atunci fiecare are instrumentul lui sau poate să vadă un termen de comparație venit din partea doamnei Corina Vulpe sau din partea lui Adrian Bănărescu sau Ștefan Pădure sau altui invitat și atunci apar instrumentele, metodele și tehnicile. Pentru că acum ce avem? Infrastructură. Chiar în câteva minute am să urc pe o autostradă care sper să ajungă până la Bacău și să ajungă Sibiu și Siret, da? Și spunem check. OECD, doamna Corina ne poate spune mai bine în ce stadiu suntem, 13, 14, 15, 16, nu mai știu, dar știu că stăm bine, am participat în ianuarie la un eveniment la Mai Cotroceni. avem un singur comitet. Mai avem un singur comitet, da, și într-o doză de realism, pentru că eu am două necunoscute, cum de avem autostrăzi și cum intrăm în OECD, dar nu vreau să-mi răspundă nimeni, ci vreau să fiu pe autostradă și să fiu în OECD, iar apoi provocările și avantajele vor exploda. Întrebarea este, suntem suficienți de ancorați în instrumente, metode și tehnici astfel încât să absorbim cât ni se dă?
Și cu asta aș încheia, adică să creăm instrumentele, metodele și tehnicile, chiar dacă repet puțin, astfel încât ceea ce ni se dă de către invitatul 1, 2, 3 să fie pus în practică. Da, și eu subscriu la ce a spus domnul Bănărescu. O completare mică, dar cred că ar putea fi semnificativă, este ceea ce a spus doamna Grigoraș. După ce află toate tehnicile, toate instrumentele, dacă dânsa nu pune mâna pe telefon, adică nu este o acțiune umană, rămânem în tehnici și proceduri și știință. Mulțumesc! Ok, bun. Atunci noi rămâne să facem probabil o parte din acest lucru. După cum am văzut, Adrian, cred că o să te rog să ne recomanzi. Simt că unul dintre subiectele viitoare ar fi și cel de AI și de cum organizăm puțin activitatea de export cu AI-ul și poate ne recomanzi pe cineva sau cum discutăm, să vedem cum găsim, că eu cred că colegii noștri vor fi interesați de asta. Pentru că sunt multe sarcini acolo repetitive, sunt multe și conexiunile cu sursele de informare reală ne pot salva mult timp. Și fiecare dintre noi, până la urmă, asta avem cel mai prețios, timpul. Că degeaba ai timp degeaba ai bani dacă n-ai timp, degeaba ai orice posibilitate dacă nu există acest timp. Și este resursa cea mai importantă și m-am hotărât să nu vă mai țin mai mult. Am spus, am depășit deja cu un sfert de oră. Și nu vreau să vă iau resursa, mai ales că este vineri. O să facem și un chestionar către colegi să ne facă o evaluare și să ne spună ce își doresc în continuare și cu ce cred ei că ar fi mai bine să facem. Poate că nici timingul n-a fost cel mai potrivit, fiind la sfârșitul zilei de vineri, dar n-a fost ușor. Știu, Corina, că tu ieri te-ai întors de la OECD. Chiar azi noapte la ora 2 am avut o oră jumate întârziere la plecare. N-am avut prea multe zile din care am putut alege. Toată lumea este ocupată, toată lumea este prinsă, mai ales că și colegii sunt pe partea de export foarte implicați. Vom încerca să venim cu lucruri practice către ei și atunci probabil vom structura mai altfel un pic cursul. Da, este un început și eu cred că a fost un început bun. Și mai mult decât atât vă voi chema și la studenții mei la facultate în viitor. Pentru că dacă nu sădim, nu punem semințele acolo la facultate, este greu. Chiar numai așa mi-am făcut cursurile cu studenții, gen conferință, și au fost oameni dintr-o zonă în care mie mi-ar fi plăcut să am așa ceva în facultate, parcă prindeam dragoste mai multă de școală. Mă duceam poate mai des la școală. Ștefan mai provocat să spun ceva, care e a treia oară când spun că n-aș fi spus în mod uzual, dar dintr-o colaborare cu Camera Italiană am făcut două evenimente cu studenții, pentru liceenii italieni în ianuarie și acum o săptămână și în care le-am arătat din tipsurile și din elementele interesante pe care termenele le face pentru antreprenorii români și nu numai. Și întrebarea era, dar este acela publicul țintă pentru termene? Și răspunsul l-am dat instant, da, pe viitor. Pentru că trebuie să punem semințe. Suntem într-un zon de agro, văd la tine acolo și văd cuvântul agro și nu pot să mă gândesc decât la ce facem cu pumnul acela de semințe, unde le aruncăm. Și știu că sunt două variante, să pice în sol fertil sau să pice pe piatră, așa din ce știu eu din vechime. Așa că să încercăm să aruncăm pumnul ăsta de semințe într-un loc fertil. E foarte clar acest lucru pentru că francezul nu se naște genetic să cumpere produse franțuzești, dar de când se naște până când moare, are în cap că el contribuie la societate, dar picătură cu picătură în toate stadiile vieții, de la școală, de la grădiniță, are că produsul franțuzesc este cel mai bun și prin modul ăla dacă nu facem asta, putem să dăm oricâți bani pentru că vom fi mercenari ai unui preț, ai unui raft care ne pune 3+1, 6+8, chiar dacă jumate aruncăm, noi suntem conștienți, noi spunem că am plătit prețul cel mai bun, adică nu prea ne calculăm. Bun. Haideți să încheiem din partea noastră și din partea noastră toată disponibilitatea. Noi am participat împreună cu ASE-ul la o formă de pregătire a masteranzilor pe zona de instrumente de comerț exterior, deci cu tot dragul, cu studii de caz putem participa și noi. Mulțumesc! Perfect. Eu am la USAMV, în zona de management și dezvoltare rurală, adică o bucățică mică pentru că vor fi viitorii fermieri mari. Bun, încheiem într-o notă optimistă. Mulțumesc frumos de participare
și sperăm că vom aduce mai multe, vor aduce mai multe puncte la export, mai mulți clienți, mai multă vânzare aceste experiențe și se vor finaliza la un moment dat. Vom face și un follow-up la un moment dat, dacă cu colegii noștri, și să vedem cât a fost de productivă. Deci dacă ne propunem dumneavoastră, dacă ar fi să plecați din asociație, să înțelegeți ce pierdeți, da? Adică plec din asociație sau nu plec din asociație că pierd 100.000 de euro, 200.000 de euro sau 300.000 de euro prin diverse instrumente sau ce ați putut prelua sau un preț mai bun la energie, la gaze și așa mai departe, este opțiunea pe care noi o vom avea. Vedem ce se întâmplă până la anul și când tragem o linie de bilanț. Mulțumesc frumos, un weekend plăcut și să treceți de Arșiță cât mai bine cu produse românești la masă. Mulțumim, la revedere! Mulțumim, la revedere! Toate bucurăm.